Sală spațioasă cu încăperi laterale, totul împodobit și decorat pentru spectacolul mascat. Crainicul. Să nu vă închipuiți că în țări germane ați fi și că un dans al morților vă așteaptă sau dansuri de nebuni și diavoli. Spre o serbare veselă privirea se îndreaptă. În altul domn, făcând o expediție prin țării romane, trecu măreții alpi și își spori domnia cu o nouă și senină împărăție. Firește că împăratul își dobândi chiar de la sfântul scaun dreptul și puterea, iar când se duse ca să-și ia coroana, tare îi plăcu să aducă și aceste măști. Suntem ca nou născuți și fiecare uitându-și numele cel vechi, își pune masca peste față și urechi. Și orice om de lume ai doma devine unui nerod și înțelept s-arată pe cât înțelepciunea îl mai ține. Îi văd cum se aleg încete, în pâlcuri, când grăbite, când încete. Un cor de alt cor strâns se leagă. Intrați, ieșiți cu veselie. Rămâne până la urmă lumea întreagă cu ale ei figuri și poznomie, o singură și mare nerozie. Grădină resele, cântare însoțită de mandoline. Ne-am împodobit în noapte, să ne vezi, să ne asculți, tinerele florentine, noi urmăm germanei curți. Noi purtăm în brune bucle cât o floare ca decor, fire, scame de mătase, joacă și ele rolul lor. Căci noi credem că e vrednic și e bine și e drept, florile artificiale înfloresc anul întreg. Coloratele decoruri le purtăm pe aici la pas, voi cam râdeți de amănunte, dar întregul v-a atras. Suntem dulci și grațioase, tuturor de arătat, căci femeia este artei înrudit apropiat. Crainicul. Să vedem, ne e dorința, coșurile îmbelșugate, câte le purtați pe creștet și pe brațe înrourate. Vânzătoarele și marfa ca grădina să s-arate, să-și aleagă fiecare după pofta ce o are. Grădinăresele, vindeți ce aveți de-ndată, dar să nu vă târguiți, din cuvinte cu înțelesuri veți afla ce dobândiți. Creanga de măslin cu rod. Nu invidiez vreo floare și gâlceava o colesc, împotriva firii mieste, eu sunt seva, mă mândresc, măduva eu sunt a țării, semn de pace în văi și munte. Azi aș vrea să am norocul de a împodobi o frunte. Cununa de spice de aur. Spicele zeiței Ceres vă prind bine cu folos, cu podoaba voastră însă ele sunt și dar frumos. Cununa fantezistă. Flori pestrițe, albe-n-albe, și cu ce mai dă și holda? Nu-s obișnuite în fire, dar le născocește moda. Buchetul fantezist. Al meu nume să vi-l spună, Teofrast n-ar îndrăzni. Totuși mă hrănesc nădejde vreo frumoasă împodobi. Să mă pună în păr vreo fată, sau de am puțin noroc, să se hotărască am face lângă inimă un loc. Bobocii de trandafir. Invitație. Fantezia să înflorească pentru moda de o zi, minunat precum natura, niciodată nu poate fi. Clopoței, petale fine, răsăriți din bucle pline, soarta ascunși prin foi neține, minunați prin prospețime. Când s-anunță calda vară și s-aprinde trandafirul, cine ar mai dori să moară? Stăpânesc promisiunea și favoarea încercată în împărăția florei, ochi și inimă deodată. Sub umbrare, grădinăresele își desfac cu grație marfa. Grădinarul cântă însoțit de alăută cu tonuri adânci. Florile răsar în preajmă, frunți împodobind cu gust.
Fructul nu vrea să înșele, își îmbie miez și must. Nu cu ochiul faceți prețul roadelor, cireșelor. Cumpărați, căci cerul gurii e mai bun judecător. Piersici, rodii, fructe coapte, ți se îmbie să le guști. Despre trandafiri faci cântec, dar din măr e dat să muști. A vă însoți frumusețea să ne fie îngăduit, unde atât belșug de mărfuri spre încercare s-a ivit. Sub ghirlandele bogate și înfrunzare de desubt, găsești totul împreună, muguri, flori și floare, fruct. În timp ce cântarea continuă, însoțit alternativ de chitare și alăute, cele două cornuri își prefiră și-și îmbie marfa treptat în sus. Mama și fiica. Mama, fata mea, când mi-ai venit, eu ți-am pus scufiță. Fostai dulce la obraz ca o luminiță. Măritată te gândeam cu un mare bogătaș, draga mea fetiță. Dar trecu an după an, fără de norocuri, ceata pețitorilor și cu ei sorocuri. Ai jucat cu mulți, cu îndemn, ai făcut cu cotul semn și din ochi pe locuri. Petrecut ai veselă prin cutare casă, niciun tinerel bărbat nu s-a prins în plasă. Azi nebunii drum și-au dat, desfă-ți poala, poate vrunul să rămână agățat. Pescari și păsărari, cu năvoade, undițe și lațuri, precum și cu alte unelte, apar amestecându-se printre copile. Încercări de a se prinde, de a scăpa și de a se reține unul pe altul, dau prilej la dialoguri plăcute. Tăietori de lemne dau năvală cu impetuozitate. Vrem loc, vrem spațiu, prin stejerișuri tăiem copacii, făcând luminișuri. Unde lovim, doar vai și vaie. Lauda duceți celor ce taie. De n-am fi noi, noi tăietorii, câțiva prin țară, cum s-ar alege cei fin cu vorba spirituală? Să știți aceasta, ați îngheța voi, de n-am doborât noi. Pulcinelii stângaci țigniți. Voi sunteți nerozii care sudă cu spatea plecate. Noi suntem isteții, nici când greutate și nici vreo trudă de-a lungul vieții n-am dus vreodată. Veșmântul nostru ușor e ca rostul. Noi pierdem vremea pe străzi, prin târguri, căscăm doar gura prin săli, prin crânguri. Și felul nostru e prin mulțime, precum țiparul, să trecem bine și de-a furișul. De nelăudați, de neînjurați, oricum e bine. Paraziți, lingușitori și lacomi. Voi truditorii, destoinicii, marii, voi cărbunarii, sunteți de-ai noștri. La ce-ar folosi orice înclinare și aprobare, duplicitatea, chiar dacă un fulger pe loc ar cădea, la ce-ar folosi dacă lemn n-ar fi, cărbuni n-ar fi, văpaie să dea, să prindă vatra? Astfel se frige și astfel se fierbe, linge talere astfel se pierde, friptura simțind și mirosul tare de pești la grătare. La mesele date, de mecenate, oameni ca noi se îndeamnă la fapte. Un bețivan inconștient. Azi nimic să nu-mi displacă, că mă simt așa de slobod. Chiot proaspăt, cântec liber, prin atâta tropot, ropot să răzbată și să bem. Haideți să ciocnim paharul, tu de acolo vino încoace să ne îngropăm amarul. Supărată-mi-e muierea că mă port așa bălțat. Eu sunt mândru, ea mă ceartă că sunt bun de împăiat. Dar eu beau și iarăși beau, să ciocnim cum se cuvine. Mai ciogniți mască și mască să se simt odată bine. Sunt eu oare rătăcit? Mă găsesc unde îmi place.
când cărciumarul nu împrumută, cărciumăreasa o mai face. Beau mereu și iarăși beau. Sus, măi frați, ca să ciocnim, oricum mâna-ar rătăci, gura tot o nimerim. Fără capăt aș petrece, numai să mă întind puțin, mi-e dorința, căci de acum pe picioare abia mă țin. Beți, ciogniți, frate cu frate, cine poate nu se lasă, țineți-vă strâns pe scaun, unul a căzut sub masă. Crainicul anunță diverși poeți, cântăreți ai naturii, cântăreți de curte, poeți, cavaleri, gingași și entuziaști. În înghesuiala concurenților, niciunul nu izbutește să spună o vorbă. Unul se furișează prin față, rostind câteva cuvinte. Satiricul: știți voi ce pe mine poetul m-ar bucura? Să-mi fie îngăduit a cânta ce nimeni n-ar asculta. Poeții nopții și ai mormintelor se scuză, căci ei sunt tocmai într-o conversație interesantă cu un vampir proaspăt ivit, împrejurare din care s-ar putea dezvolta un nou gen de poezie. Crainicul e nevoit să-i lase în pace. El cheamă rând pe rând mitologia greacă, care și sub masca modernă își păstrează caracterul și grația. Grațiile. Aglaia. Grație aducem în viață. Punem grație în dăruire. Egemona. Dulce e orice împlinire. Puneți grație în primire. Eufrosina. Grațioasă în dimineață fie orice mulțumire. Zeițele soartei. M-au chemat la tors pe mine, care sunt cea mai bătrână. Multe tâlcuri are firul, răsucit gingaș în mână. Să vă fie cât mai moale, eu ales am inuri fine, ca să fie neted firul, degetul în seamă-l ține. La petreceri și la dansuri, grija să vă fie scumpă, are o măsură firul, să păziți să nu se rupă. Cloto. Mie în aceste zile foarfeca îmi este dată, căci bătrâna cu puterea-i supărata lumea toată. Torsături fără foloase ea întinde în lumină, dar ea taie pe aceea care-i de speranță plină. Câteodată cu tinerețea-mi mă înșel și eu o leacă, ca să mă înfrânez de-acum foarfeca o pun în teacă. Mă simt bine așa legată și privesc cu prietenie. Treceți pâlcuri fără teamă, veselia să vă ție. Lachesis. Mie, care sunt înțeleaptă, mi-a rămas o rânduire. Tortul meu se învârtește, fără grabă este firea. Fire vin și iarăși fire, îndrumat e fiecare, cercului să se supună și de-acolo nu mai sare. Țesătorul ia în primire torsătura măsurată. Dacă aș uita de mine, rău ar fi de lumea toată. Crainicul. Oricât ați răsfoi vechile scrieri, ființele ce vin nu le cunoașteți, cerele sunt, dar după înfățișare, voi le-ați primi cu drag cuvânt ca oaspeți. Sunt furile, credeți în vestirea, drăguțe, prietenești și foarte june. Începeți vorba și-ți vedea cum mușcă ca șerpii porumbițele nebune. Viclene și ascunse sunt, dar astăzi, când cu metehne atâția ni se laudă, nici ele nu doresc faimă de îngeri și recunosc că-s plagă și se aplaudă. Furile. Alecto. Oricum, voi ne veți crede după vorbă că suntem dulci și tinere feline. De are unul altul vreo iubită, i-o-mi gâdilea urechile prea bine. Și nu pe ascuns, ci în față îi vom spune că ea și altora mai face semne, că-i proastă, strâmbă, bună de nimica, pe urma ei să nu se mai îndemne. Mireasa noi o hărțuim de asemeni, că mirele acum o săptămână rău a bârfit-o. Dacă se împacă, ceva din vorbe tot o să rămână. Megera.
Asta-i nimic, căci după ce se leagă, iau lupta eu. Mă prind să umplu vasul norocului cu picături de fiere, căci schimbăcios e omul ca și ceasul. Și nimeni brațe ce-a dorit nu ține, fără a dori ceva și mai fierbinte. De soare fuge în grabă fiecare, vrea să încălzească gerul scos din minte. La toate acestea mă pricep eu bine, să semene mereu nefericirea, pe Asmodeu fidelul îl voi pune, perechile le stric și omenirea. Tisifona. Eu otrava o amestec, eu pumnalul îl ascut. De iubești cumva pe alta, ține minte, ești pierdut. Dulcele se face fiere, dacă astfel făptuiești. Nu încape tânguire, fapta tu ți-o ispășești. Nu-i iertare nicăire. Stâncilor mă-i tângui, Eco zice răzbunare, schimbăciosul va pieri. Crainicul. Îngăduiți, vă rog, și treceți mai departe. Cine vine acum nu seamănă cu nimeni. E ca un munte ce se pune în mișcare, covoare pestriței atârnă până la foale. Colți lungi el are, trompă ca un șarpe. E un secret aici, dar are dezlegare. Pe ceafa lui, fragilă, o femeie cu o nuia în mână lezne și alta-i stă măreață pe spinare, lucind din creștet până în glezne. Alături alte două vin, ca din poveste, plină de teamă una, veselă cealaltă. Parcă ar dori ceva întâia, liberă-i a doua. Vestească fiecare cine este. Teama. Felinarele serbării, oarbe drumul mi-la țin. Printre fețe înșelătoare, lanțurile strâns mă țin. La o parte voi ce râdeți, bănuielii dând temei, colo-n noapte la răscruce, mă pândesc vrăjmașii mei. Prietenul, dușmanii aici, masca eu cunosc de-acum. A voit să mă omoare, iată-mi-l fugind pe drum. Bucuros în orice parte, aș ieși din lumea far, dar acolo e neantul, mă cuprinde spaima iar. Speranța. Vă salut, voi surioare! V-a plăcut mai ieri și astăzi să vă puneți obrăzare, dar eu știu, orice s-ar spune, măștile le veți depune. Dacă în lumini de faclă nu se întâmplă să ne placă, ne-om plimba în zile senine, întru totul după vrere, când în pâlcuri, când stinghiere, libere pe câmp de aprile. Vom umbla precum nivoia, fără griji prin viață, neștiind ce e nevoia. Oaspeți fi vom, așteptați, pretutindeni vom intra, cei mai buni în lumea noastră s-a găsit pe undeva. Cumințenia. Doi sunt dușmanii ce iare omul, teama și speranța. La o parte îl țin de obște, să vă apere distanța. Ăst colos îl port pe drumuri, ca un turn el duce în spate, și el trece că nu-i pasă, pe înguste căi, pe late. Dar mai sus, pe înălțime, stă zeița și întinde aripi lungi, ca să ducă o dobândă pretutinde. O împrejmuie lucirea, nimbul nu-i se destramă, e zeița înfăptuirii și victoria se cheamă. Zoilo tersit. Tocmai la timp eu vin, pentru atâți mai am venin, acum însă ținta mea o doamnă e, victoria. Înaripată cum se vede, vulturoaică ea se crede, și amăgește că e al ei pe unde trece tot poporul. Dar unde izbutește o faptă, îmi pun și eu îndat piciorul. Și ce înalt se face jos, și ce e drept se face strâmb. De văd pe dos sunt sănătos, numai urâtul e frumos. Crainicul. Să te ating atunci câine spurcat, o lovitură sacră de toiag. Sucindu-te, te răsucește,
cum se adună dublu geamăn, scârbose trândul fără seamăn. Dar ce minune! Ou se face și oul crește și apoi crapă. Doi gemeni se ivesc din apă, o viperă și un liliac, și șarpele se întinde sfoară, spre grindă liliacul zboară și împreună ies afară. Tovărășie nu le fac. Murmur. Haideți unde se dansează, eu mai bine aș vrea să plec. Simți tu duhuri care trec și prăsilă de strigoi? Vuietul îl simt prin păr, eu îl simt pe la picioare. Te-ai rănit cumva? Te doare? Dă-te spaima peste noi, cheful nostru a trecut, bestile așa au vrut. Crainicul. De când pe la mascarade sunt adus, trimis de soartă, niciun rău să nu vă atingă, stau de pază pe la poartă. Și veghez și nu mă clatin, dar mi-e teamă prin ferestre să nu intre duhuri, vâlve, răsărite din poveste. Nu v-aș ști scăpa de vrajă, unul dă de bănuit, iată alte arătări se apropie, se îndemnă. Dar figurile ce înseamnă și pe nume cum le zic? Ce nu e de priceput, n-aș putea nici să-i explic. Ajutați-mă să învăț. Iată vine prin mulțime, car măreț cu patru cai, vine, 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 vine. Prin norod nu-și taie uliți, nu e nicio înghesuială, colorat lucește în cale, stelele sclipesc sălbatic, ca o magică lanternă trece carul furtunatic. Faceți loc, mă înfioară! Băiatul căruțaș. Roibilor, să vă opriți, înfrânați-vă aripa, zbor de vuiet vi se cere când e înălțătoare clipa. Aste spațiile cinstim, ia priviți cum se mulțesc, împrejur admiratorii cu ochirile țintesc. Crainic, bagă tu de seamă, povestește și arată cine suntem, cum ne cheamă. Căci noi suntem pilde vii când vădim alegorii. Crainicul. Numele eu nu ți-l știu, însă pot să te descriu. Băiatul căruțaș. Totuși. Crainicul. Trebuie să spun, tânăr și frumos îmi ești, umbli însă prin povești, un băiat neîmplinit. Împlinit vei fi dorit, îmi par crai de viitor, chiar de-acum seducător. Băiatul căruțaș. Bine întorci și bine odregi. Crainicul. În ochi tu negru fulger porți, iar noaptea buclelor înseninată e de o diademă. Ce nestemate, ce decor, veșmânt cutiv de purpură și ținte, îți curge de pe umăr până la încălțăminte. Drept fată ai putea să fii luat în glumă, dar pentru bucuria și amarul ce le-ai putea aduce, un preț tu ai avea și acum la fete. Din partea lor te-ar învăța abecedarul. Băiatul căruțaș. Și acesta cinei, strălucind în car, alcătuire splendidă tronând? Crainicul. Un rege pare, înclinat spre dar, e norocos cel ce ca om se bucură din partea-i de favoare, de altceva nevoie n-are. Privirea craiului împreajmă cată, plăcerea lui de-a dai curată și fericirea lui cea mare. Băiatul căruțaș. Cu atâta nu sunt mulțumit, descrie mi l-am anunțit. Crainicul. Nu poate fi descrisă demnitatea, cel mult cu o vorbă sănătatea din fața lui, obrajii, ochiul năzdrăvan, ce strălucesc de sub turban și în falduri de veșmânt prosperitatea. Dar ce-aș mai spune despre înfățișare? Ca domnitor e cunoscut îmi pare. Băiatul căruțaș. Belșugul e, un zeu, Plutus îl cheamă. El însuși vine în pompă mare, că împăratul îl așteaptă în nerăbdare. Crainicul. Dar să ne spui, tu cine ești?
băiatul căruțaș. Eu sunt risipa, poezia, eu sunt poetul care desăvârșește când bunul cel mai scump și-l risipește. Și eu, nemăsurat sunt de bogat, și asemenea lui Plutus mă socot, împodobindu-i și petrecere și joc, și tocmai ce-i lipsește, aceea împart. Crainicul, te lauzi, dar nu-ți șade rău. Vrem să vedem ceva din meșteșugul tău. Băiatul căruțaș, pocnesc din degete odată doar și dintr-o sfârlă peste car mărgele apar mărgăritar, dând mereu sfârle în aer. Poftim brățări de aur și cercei, un pieptene, o coroniță fără greș, inele scumpe pentru mari și mărunței, și flăcări mai trimit din loc în loc, apoi aștept să văd cine ia foc. Crainicul, acum se înghesuie draga mulțime, dăruitorul pare strâmtorat de-a bine, aruncă juvaiere ca în vis și toate mâinile culeg din paradis. Dar bag de seamă viclenia, orice ar prinde cineva, dobânda, bucuria, în mână n-are să-i încapă, că darul fluturând îi scapă. Mărgăritarele, colanul se destramă, gândacei mișună în palmă. El îi ia zvârle bietul să-i înfrunte, iar alții în loc de nestemate prind fluturi cu sclipiri de șarte. Ce nu promite păcăliciul scamator și dăruiește aur doar amăgitor? Băiatul căruțaș, măști tu vestești pe cât iau seama, dar a vedea esența sub părere nu-i treaba unui vestitor la curte. Aceasta cere o mai ageră vedere. Mă voi feri însă de orice ceartă. Spre tine, Doamne, vorba mi se îndreaptă. Către Plutus, nu mi-ai încredințat tu mie călăuzirea celor patru roibi și nu îi mân precum în drumi? Vreau să se știe, nu mă îndemn la orice semn și nu m-am priceput cu îndrăzneală să dobândesc finicul, ramul pentru tine. De câte ori la întrecere spre slava ta eu m-am luat, am izbutit cu bine. Și dacă laur îți împodobește fruntea, nu eu cu mâna mea l-am împletit. Plutus, nevoie dacă ai de o mărturie, o spun pe față și o spun cu bucurie. Ești duh din duhul meu, ești mai bogat decât sunt eu și prețuiesc mai mult verdele ram decât orice coroană ce-o mai am. Vestire tuturor în țară fac, iubite fiu al meu, că-mi ești pe plac. Băiatul căruțaș către mulțime. Cele mai rare daruri, iată, le-am risipit jur împrejur și văd cum pe cutare creștet o flăcăruie arde și iscată de pe un cap pe alt cap sare, pe unul stă, dar altuia îi scapă și numai rar s-aprinde tare, în grabă dând scurtă văpaie. La cei mai mulți, doar pâlpâind, se mistuie și trist se taie. Muieret bârfitor. Acolo sus, pe cel rădvan, desigur stă un șarlatan și alături ca un țâr sfrijitul, de foame stors și de alte cele, cum n-a mai fost cândva văzut. Mă prind că el nimic nu simte, de la-i pișca pe l-așezut. Sfrijitul. Scârboasă seminție muierească, înlături. Știu că nu îți sunt pe plac, pe când femeia în alt veac, de casă și de vatră îngrijea, aveam alt nume, avariția. Ce bine casei îi mergea, multe intrau, nimica nu ieșa. Mă osteneam pentru dulap și ladă și se chema că ar fi un viciu. Acum însă, în ani mai tineri, pentru bărbat viața-i un supliciu. Femeia a uitat cruțarea, mai multe pofte are decât taleri, de datorie plină zarea.
Muierea ce mai pune la o parte, ascund o zi și apoi împarte, căci cui bovnicii abia din plin și ce rămâne cheltuiește cum frumusețarea. De aceea aurul devine prețuitul. Azi sunt de genul masculin, eu sunt zgârcitul. Ți-a plăcut episodul? Dă-i subscribe și vei avea acces la celelalte pregătite. Nu uita să dai și comment și share pentru ca toți să afle unde pot găsi audiobook-uri gratis.